cu umor. Ah, ce citat minunat! Practic, când viața îți dă lămâi și tu nu ai nimic altceva decât apă de la robinet și zahăr în plus, trebuie să te apuci să faci cea mai bună limonadă din lume. Sau, dacă ești ca mine, te resemnezi și începi să cauți rețete de prăjituri cu lămâi pe Google. Schimbarea de sine devine un fel de sport național, unde fiecare dintre noi devine un mic campion al adaptabilității. Până la urmă, poate ne transformăm cu toții în adevărați gurmanzi ai schimbării. Cu seriozitate, acest citat surprinde esența rezilienței și adaptabilității umane. În fața provocărilor și a situațiilor pe care nu le putem controla sau schimba, suntem forțați să ne reevaluăm și să ne modificăm perspectiva, comportamentele și atitudinile. Schimbarea de sine nu este doar un mecanism de supraviețuire, ci și o oportunitate de creștere personală și de dezvoltare. În acest proces, ne descoperim resurse interioare nebănuite și devenim versiuni mai puternice și mai înțelepte ale noastre. Capacitatea de a ne adapta și de a ne transforma în fața adversităților este ceea ce ne definește și ne permite să navigăm prin complexitatea vieții. Imagine semnificativă. Imaginea ilustrează o persoană la o răscruce de drumuri, confruntându-se cu un peisaj provocator și furtunos pe o parte și un drum senin și însorit pe cealaltă parte. Persoana pare hotărâtă și reflectivă, simbolizând schimbarea internă necesară pentru a naviga prin situații dificile. Partea furtunoasă are nori întunecați și fulgere, în timp ce partea însorită are un cer senin și flori înflorite, evocând reziliența și puterea transformatoare a schimbării de sine. Imagine semnificativă.